Nu doar brazii naturali pot să ofere magia sărbătorilor de iarnă. Un exemplu în acest sens sunt cei peste 100 de brazi confecționați din materiale reciclabile care au fost prezentați în cadrul unei gale concurs al pomilor de Crăciun. Evenimentul s-a desfășurat recent în incinta primăriei orașului Ungheni. Mai multe instituții de învățământ, ONG-uri și persoane fizice din Ungheni au demonstrat lucrările în fața publicului și al unui juriu care urma să desemneze cei mai frumoși și ingenioși pomi de Crăciun. Cei de la Liceul Teoretic Ion Creangă nu numai că au împodobit bradul la ei acasă, dar au muncit cu mare drag și astăzi am venit la această expoziție cu numeroși brazi confecționați atât de copii, cât și împreună cu profesorii, cât și de părinți. L-am confecționat din materiale pe care le-am avut la dispoziție și suntem bucuroși că la această gală au participat numeroși pomi de Crăciun, în care toți au depus multă inspirație și creativitate. Aici merge vorba despre un pomul de Crăciun, ce reprezintă simbol de existenție mirificului, anume ce redă în cel mai minunat mod magia sărbătorilor de iarnă. Din ce l-ați confecționat? Noi l-am făcut din obiecte găsite acasă și am făcut un obiect frumos din punct de vedere estetic și etic și arată că frumusețea se găsește în lucruri mărunte. Organizatorii evenimentului spun că astfel au încercat să promoveze frumoasele tradiții de iarnă, dar și să motiveze participanții să-și pună în aplicație toată imaginația pentru a confecționa un pom de Crăciun. Scopul acestui eveniment a fost de a promova creativitatea și tradițiile, cultura poporului nostru și anume de a împodobi un brad care va fi evaluat de către juriul din acest concurs. Primele 3 locuri sunt premii bănești, de asemenea sunt 2 categorii de premiere, va fi premiată expoziția și deja pomurile care vor avea mai mult de 80 cm. Evenimentul consacrat galei concurs al pomilor de Crăciun din Ungheni în acest an a ajuns la cea de-a 2-a ediție.